Salutare și bine v-am regăsit la un nou de pe canalul ăsta. Astăzi, cum ați observat, mi-am schimbat skin. Dar nu asta e important astăzi. Astăzi este important că o să vă prezint toate blocurile secrete din Minecraft. Ei bine, numesc secrete numai pentru că ți le poți da doar din comenzi. Și nu de ce am spart acolo aiurea. Haideți să trecem la videoclip. În primul și în primul rând avem acest Jigsaw Pro care habar n-am la ce se folosește. Poți să-mi puteți explica voi în comentarii la ce se folosește, dar următorul știu la ce se folosește. Se numește Structure Block, adică poți să-l faci cu o structură 123. Bam, deci merge pe departe. Să vă mai are ceva important. Încă două lucruri. Poți să faci să nu mai arate așa și poți să faci să... Acum că e load arată așa și 3D Export arată așa. Și dacă dați aici scrie că tu poți să dai Structure Block numai dacă ești operator. Bun. Asta înseamnă. Următoarele două este Structure Void și Barrier. Arată așa, Structure Void, poți trece în el, dar bariera poți trece pe ea. Și chestia asta este tare. Deci, următoarele sunt așa: Command Block, Repeating Command Block, Chain Command Block, Command Block, Minecraft. Iar pe ăsta nu pot să-l pun, dar pe rail, dar asta zic că dau eu summon. Summon Minecraft Command Block Minecraft. Gata, am dat summon pe asta. Deci sunt și astea faine. Iar ultimele, dar nu cele din urmă, sunt Hello, Danny, Border și Light Block. Hello-ul și Danny, Borderul, Light Block. Asta prin câte vezi sunt puse. Iar toate blocurile astea nu puteți să-l spargeți în Survivor, în afară de asta, că Minecraft-ul poți să-l iei de pe rail, dar nu-ți dă și Repeating Command Block-ul care este în el. Iar Light Block-ul ăsta are un design extrem de interesant. Și cam astea sunt blocurile secrete, dar putem să construiți și din ele. De exemplu, astăzi cu Command Block-urile o să vorbi mai mult de ele. Că poți să le schimbi și tu, în plus Chain și de la Chain la Repeat. Iar să vă arăt o chestie, Nets. Acum este așa conectat. Nets Redstone allows activate. Dacă este Nets Redstone undula condintondial. Dacă e condintondial arată așa. Dar mi-e place mai mult un condonial. Skin-ul ăsta zici că e cartoon. Chiar. Skin-ul ăsta. Am skin de Cartoon Cat. Bun. Acum cu Minecraft with Command Block știu că pot să scriu o comandă în el care să meargă cu o viteză extremă pe rail-urile normale. Dar nu știu o comandă aia. Dar prin să iau un power rail. Acum vorbim și despre asta. Că vi-l arătat eu, că vi-l arăt la întregime, că vrea să arăt toate blocurile secrete, că poate în 1.17 o să se mai adauge.
și alte blocuri secrete. Că în 1.16 au fost adăugate ăsta, Structure Void-ul, ăsta și cu ăsta, nu știu când a fost adăugat, poate a fost tot în 16. Sau ziceți voi în comentarii dacă știți. Deci, când a fost adăugat. Dacă știți voi, bineînțeles. Iar, stați-mi că trebuie să mai iau din astea. Pac. Lever. Dacă găsesc un lever în 7 trilioane de are. Bebe, nu am niciun emot. Dacă vă întrebați. Dacă. Am pus un command block. Iar asta face ca și un maker. Stă și redstone. Așa, blocuri de redstone. Că nu cred că merge așa cum crede toată lumea. Pac. Acum. Hopa. Jbum. Și aici să meargă direct în void. Hai să mergem jos până la bedrock. Că nu vreau să cadă în void ca orice. Să vedem dacă cade acel minecart în void-ul ăsta de aici. Eu sunt sigur că cade, sunt 100% sigur că cade. Pac. Și bun, dacă ați scris dacă cade, se pare că dacă ați scris nu. Nu sunteți așa încoși, dar tot așa e bine că data viitoare poate aveți și voi ceva noroc. Ok, acum că am vorbit și de Minecart with command block, haideți să vorbim și de border block. Borderul este un fel de wall din care ies ceva particule roșii, numai cum ați văzut cum ies particule roșii? Ok, asta e un bloc care se poate folosi la hornurile din Minecraft. Un fel de wall numit border. Iar light block-ul e un bec care are ceva întâmplat și partea aia neagră și albastră. Nu să știți. Pui ăsta de wiper și să participe. Să dai și tu like, dacă nu îi cădea în void. Bine, ce bine că ai dat și tu like. Azi spuneți o oiță să aibă și el să stea lângă cineva. Bum. Și dacă tot facem videoul ăsta cu blocurile secrete, să vă arăt și un bug în Minecraft. Să vă arăt efectiv că am fost efectiv impresionat de bugul ăsta. Să-l știu, dar nu pretinde al meu. Acest bug este că poți să încarci racheta în cross, că eu sunt pe Pocket Edition, că dacă ai fi pe Java Edition nu cred că merge chestia asta. Și bum! Am lovit slime. Hai că n-am fost atât de norocos încât să lovesc slime-ul. Și bum! Am atât de aproape. Am lovit slime-ul. Asta e un bug ciudat în Minecraft. Zici că și slime-urile când survival numai. Slime-urile pot fi găsite în Keeper sau în Blasty. Ok, acum am arătat și un bug. Zic că v-am arătat destul pe episodul ăsta. Să stați puțin. Toate Minecart-urile la un loc.
să vă arăt ceva în survival noastră de puțin pe peaceful, așa că să nu am treaba cu oponentele și cu monștri. Ok. Să pun ăsta aici, ăsta aici. Nu m-am răput. Cum facem așa? Ăsta aici, ăsta aici, ăsta aici, ăsta aici, ăsta aici. Ăsta aici. Ăsta aici, ăsta aici, ăsta aici și ăsta aici. Oh, stați puțin. Și ăsta aici. Stați puțin să-mi dau un pic de netherite să vă demonstrez chestia asta. Stați puțin să, la fel, chestia asta este și cu bedrock-ul și cu end portal frame-ul. End portal. Să vă arăt un lucru în survival de care nu știați și e un bug. Chestia asta că nu se poate sparge end portal în survival este un bug pe care am observat la youtuber că ceilalți nu-l știu, dar eu l-am aflat. La fel și bedrock-ul, la fel și border block-ul. Border nici măcar nu poți să-l lovești. Nici ăsta poți, nu mă anunțită. La fel cu chain command block, la fel cu repeating command block, la fel cu ăsta, la fel cu ăsta, la fel cu ăsta, la fel cu ăsta și la fel cu ăsta. Toate chestiile astea sunt craftate din bedrock, că dacă ai adăuga un mod sau ceva, stați puțin. Card. Command block, my card. Să pun eu unul, ăsta pot să pun. Astea nu poți să le pui pe jos. Dar light block în survival poți să le pui. Ok. Sper că v-a plăcut clipul de astăzi. Nu uitați de un like, un share și un subscribe să vadă și prietenii voștri și bug-ul ăsta sper să se rezolve în update-ul ăsta. Că nu poți să spargi end portal frame. Explicați-mi de ce nu pot. Eu cred că nu poate fi spart pentru că este acolo un stronghold și ca să nu poți să-l muți la tine acasă. Oricât ai sta, nu se sparge, că nu apare crăpătura, la fel și la bedrock. Borderul ăsta, sunt curios, nu poți să-l pui ăsta nici command block-urile. Ok, sper că v-a plăcut clipul ăsta, nu uitați de like, share, subscribe și ne vedem în următorul episod. Pa!